compostor 220 de litri. Aici deja avem capacul pus. Astea sunt distanțierele, vin montate spate în spate. Și aici are clema, pentru că nu... Asta e clema, vin montate spate în spate. Deci spate în spate vin montate. După care vine băgată clema. Aici. Asta se montează separat jos. Clemele care vin băgate aici. Capacele vin montate din nou. Așa. Ăla e un capac. Ăsta are un capac. Aici. Așa. Vă montăm ultima laterală.